În țară, asistentele de televiziune, în străinătate, actrițe la brațul lui Vin Diesel. Rodica Miron și Marinelei Avădani le-a pus Dumnezeu mâna în cap. Fetele se laudă că fac parte din distribuția filmului Fast and Furious 7, lungmetrajul care l-a avut co-protagonist pe regretatul Paul Walker. Marinelei Avădani i-a surâs norocul la doar două săptămâni după ce a ajuns în Dubai. Bruneta de 27 de ani a fost distribuită în filmul Fast and Furious 7, unde va juca alături de celebrul Vin Diesel. Nu știm dacă prietenia mai veche pe care fosta asistentă de televiziune o are cu Jean-Claude Van Damme a facilitat intrarea pe platourile din Abu Dhabi, dar cert este că sexoasa româncă a reușit să ajungă unde și-a propus. Ce femeie nu și-ar dori să întâlnească măcar privirea lui Vin Diesel? Și nu doar Marinela a dat lovitura, și Rodica Miron, în vârstă de 25 de ani, s-a prezentat la același casting. Și eu și Rodica am fost alese, iar săptămâna viitoare vom merge la repetiții. Pe 14 aprilie urmează să filmăm și am mari emoții, a declarat Marinela Avădani pentru Click. Dacă Rodica a părăsit meleagurile românești la sfârșitul lunii februarie pentru a face o școală de televiziune în Dubai, Marinela a plecat din țară de doar două săptămâni pentru cursuri de actorie. În afară de Vin Diesel, româncele noastre vor avea ocazia să joace și alături de Cody Walker, fratele regretatului Paul Walker. Filmările pentru lungmetrajul Fast and Furious 7 au fost reluate la 4 luni de la moartea fulgerătoare a actorului. Lansarea oficială a filmului va avea loc pe 10 aprilie 2015.